Vă salut, dragi prieteni, grădinari mai mici, mai mari. Astăzi vă arăt trei plante pe care le avem la dispoziție cu toții. Aceste trei plante ne pot ajuta în combaterea manei la cartofi și la roșii. Ce părere aveți? Sună bine, nu? Sunt rețete propuse de grădinari francezi cercetători care au făcut studii îndelungate și au ajuns la aceste concluzii, da? Au găsit aceste plante care ne ajută în combaterea manei. Ei au scris și o carte cu plante în ajutorul altor plante. Nu sunt rețete inventate de mine, sunt rețete cercetate și cu rezultate. La mine treaba a fost foarte bună, le-am folosit câțiva ani și am avut cartofi frumoși, roșiile n-au avut probleme mult timp, iar cartofi am recoltat, plantele au fost viguroase, au înflorit, au făcut și acele gogonele specifice, deci au făcut tot ciclul de viață până spre toamnă târziu, când am recoltat cartofii. Prima dintre plante este brusturele. Brusturele acela cu frunze mari pe care îl știm cu toții. Am reușit să culeg o găleată de prin vecini și chiar din grădina noastră. Brusturele este o plantă de talie mare, bienală, cu frunze mari și foarte mari, cenușii pe dos. În primul an de vegetație, brusturele formează o rozetă. Toată lumea îl cunoaște datorită ciulinilor puternici sau scaieților care se agață foarte tare de haine și de blana animalelor. Brusturele se recoltează în formă sălbatică și îl întâlnim în grupuri mai dese sau mai puțin dese pe terenurile virane nefolosite, la marginea drumurilor, în locuri neîngrijite și la marginea pădurilor. Cu toate acestea are o mulțime de proprietăți. Este o plantă cu efect structurant, stimulează solul și vegetația. Are și efect fungicid și pentru asta o folosim noi astăzi. Ceea ce folosim de la brusture este de fapt toată planta, inclusiv rădăcina, de preferat înaintea înfloririi. Iar acum o să întind aici o folie și o să toc mărunt plantele pe care le am. Am și o scândură și acest satâr, pur și simplu pentru a obține mai degrabă soluții de care avem nevoie. E bine să tocăm cât mai mărunt toate plantele. Și acum, brusturele îl folosim în două feluri. Pe de o parte facem un macerat cu rețeta clasică. 1 kg de plantă proaspătă la 10 litri de apă. Acest macerat, după ce este bine fermentat, îl folosim în proporție de 20%, adică 1 litru de macerat la 5 litri de apă. Și acum mă gândesc așa, el se dă de 3 ori, la o distanță de 10 zile. Ca să stropesc toți cartofii am nevoie de 10 litri de soluție. Nu-mi trebuie mai multă pentru că atâția cartofi am. Deci am nevoie de 10 litri, stropesc de 3 ori, în total 30 de litri. Dar se diluează 1 litru de macerat la 5 litri de apă. 2 litri de macerat la 10 litri de apă. 6 litri de macerat la 30 de litri de apă. Deci eu am de fapt nevoie de 6 litri de macerat. Hai să zicem că din acei 10 litri de apă se mai pierde cu strecuratul, cu așa, și dacă rămâne nu-i nicio problemă, deci 10 litri de macerat vor fi suficienți. Și atunci am nevoie de 1 kg de plantă. Mi-am făcut acest calcul pentru că de multe ori m-am trezit că am făcut mult prea mult macerat și n-am mai știut ce să fac cu el, l-am aruncat așa prin grădină sau l-am pus pe compost. Uneori nu-i nevoie de atât de mult. De asta întotdeauna îmi fac un calcul, m-am învățat minte. Deci 1 kg de plantă de brusture într-o găleată, 10 litri de apă de ploaie. Am un butoi în care recoltez apa de ploaie. Asta e. Acum ne trebuie un băț. Uite, am găsit aici un băț. Le îndesăm bine, agităm puțin. Soluția asta trebuie aerisită în fiecare zi. Da, trebuie să agităm în fiecare zi aici în găleată. Punem și un capac. Așa nu e etanș, ăsta nu se închide etanș.
și dăm deoparte. Asta e prima plantă. Putem să folosim acest macerat. Stropim o dată la 10 zile, de 3 ori, sau putem să-l potențăm folosind coada șoricelului. Coada șoricelului este o plantă perenă cu înălțimea între 30 și 60 de centimetri. Frunzele sunt alungite, delicate și foarte puternic aromate. Are flori albe sau roz din mai până în octombrie. Coada șoricelului stimulează fermentarea compostului și dă forță preparatelor fungicide. Exact pentru asta o folosim și noi astăzi. Facem un ceai, o infuzie din coada șoricelului uscată. Deci culegem floarea șoricelului când o găsim și o uscăm, că e bine să avem în casă, da? Și folosim așa, 20 de grame de flori uscate la 1 litru de apă. Facem o infuzie, da? Turnăm apa fierbinte peste flori, le lăsăm acolo 10 minute și strecurăm. 1 litru de ceai punem în 10 litri de soluție gata făcută de macerat, da? A treia plantă care ne ajută în combaterea manei la roșii și la cartofi este salvia. Am aici salvie uscată. Eu am foarte multă salvie în grădină și vă recomand să plantați măcar o tufă. Salvia, chiar și uscată, are un miros foarte puternic și, bineînțeles, o mulțime de proprietăți. Salvia este un arbust cu originea în bazinul mediteranean. Are flori purpurii și înflorește pe timpul verii. Se cultivă la soare și are nevoie de căldură pentru producerea metaboliților secundari cu efect repulsiv la insecte. Are efect fungicid și insecticid. Facem același macerat, cu aceleași cantități, practic, ca și la brusture. Adică folosim 1 kg de plantă proaspătă, frunze și frunze cu inflorescențe, dacă mai avem la ora asta, la mine nu mai sunt, la 10 litri de apă. Deci 1 kg de plantă proaspătă la 10 litri de apă sau 200 de grame de plantă uscată la 10 litri de apă. Să vedem ce înseamnă, cam cât arată 200 de grame de plantă uscată. Voi pune numai frunze, am și niște tulpini. Destul de mult, ia uite, 55 abia. ...75, am aici 10 litri de apă, de ploaie, se fac separat, nu se amestecă, da? Nu se amestecă aceste macerate. Plantele trebuie să stea cufundate în apă și până se umezesc bine, putem pune așa un capac, ceva, o farfurie și niște pietre care să preseze puțin prin greutatea lor. Uite așa. E bun. Are rol și de capac și de presă. Deci, când maceratele sunt gata, le putem folosi și în amestec. 1 litru de macerat de brusture în 5 litri de apă de ploaie și 1 litru de macerat de salvie în 5 litri de apă de ploaie. Și le amestecăm și mai putem pune, dacă vrem, să le potențeze această valoare antifungică și 1 litru de ceai de coada șoricelului. Stropim bine plantele pe toate părțile și pământul de sub ele și mulciul. Dar și mai simplu este o altă variantă. O variantă pe care am aplicat-o pentru că am găsit foarte mult brusture sus la pădure. Bineînțeles că e nevoie de ceva mai multișor și salvie să avem. Le luăm ca atare sau le tocăm mărunt, asta în funcție de cum avem dispoziție și pur și simplu le împrăștiem pe sub plantele de cartofi și pe sub plantele de roșii. Peste mulci, pur și simplu le punem acolo și le lăsăm să acționeze. Cred că e bine din când în când să le mai udăm, să le mai stropim sau să ne rugăm să plouă. Am aici câteva cuiburi de cartofi
pe care le-am plantat în locul în care am scos un măr. Era un măr care nu prea ne plăcea și am pus cartofi mov. Deci pur și simplu împrăști aceste frunze peste stratul de mulci. Încerc să nu mișc prea mult tulpinile astea, că am remarcat că sunt foarte sensibile și se rup ușor. Și când mai punem mulci trebuie să avem mare grijă. Dacă facem cartofi în fân sau cartofi în paie. Deci am pus niște brusture. Și o să pun și câteva crengi de salvie. Uite așa, exact cum sunt. Câte una pe aici, pe acolo. Când vor fi gata macerate, le voi stropi cu macerate de 3 ori la distanță de 10 zile. Un alt loc în care am cartofi este turnul de cartofi. Uite, am și o buruiană mare aici. O să las în descriere un videoclip în care vedeți detalii despre această metodă de cultivare a cartofilor care protejează de atacul orbeților sau al altor rozătoare. Și mai am cartofi și aici, în stratul înălțat, pe care îi studiez în comparație cu cei din turn. Pun și pe aici câteva frunze de salvie, așa din loc în loc. Ăștia arată foarte bine, n-au probleme, nu i-au mâncat gândacii. Am găsit vreo 3 gândaci în total, pe care i-am adunat cu mâna pur și simplu. N-au apucat să fac niciun fel de ouă, larve care să-mi ronțăie frunzele. Și avem o vegetație foarte diversă în grădină și ăsta cred că este un lucru important în derutarea gândacilor de Colorado. V-am mai povestit eu despre asta și în experimentul pe care l-am făcut anul trecut în legătură cu cartofii plantați de toamna în asociere cu usturoiul. O să vă las în descriere playlist-ul cu cele 3 episoade din acest experiment care s-a dovedit foarte interesant până la final. Iar aici găsiți o altă plantă din care putem face 2 soluții cu efect de protecție fungică pentru toate plantele din grădină. Le întărim frunza și în felul acesta vor fi mult mai rezistente la atacurile bolilor, dar chiar și la insecte. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!